Jihadi John, un pseudonim aparent inofensiv care ar putea fi considerat chiar satiră sau caricatură dacă nu ar fi existat brutalitatea sinistră din spatele originii sale. Este un nume pe care mulți dintre noi, cei care am crescut în perioada războiului global împotriva terorii, ni-l amintim bine, sau cel puțin l-am auzit. Trăind frica, furia și anxietatea pe care le-a provocat, adesea însoțite de știri îngrozitoare despre decapitări și torturarea unor oameni nevinovați, filmate sadic pe cameră și distribuite pe internet, răspândindu-și astfel rețeaua de teroare și intimidare la nivel mondial, acțiunile lui Jihadi John și ale celulei de militanți islamiști britanici, cunoscută sub numele de Beatles, au șocat lumea și au inaugurat o nouă eră a terorii interne. Astăzi vom analiza în detaliu vânătoarea globală pentru Jihadi John. Înainte să continuăm, aș vrea să fac o pauză pentru un moment și să vă reamintesc că aceste videoclipuri produse și distribuite de ISIS sunt extrem de tulburătoare și inumane. Din respect pentru victime și familiile lor, precum și pentru propria dumneavoastră sănătate mentală, vă rugăm să nu încercați să vizionați aceste videoclipuri online. Acesta este Wars of the World. Născut în Al-Hara, Kuwait, pe 17 august 1988, Mohamed Jassim Abdul Karim Olian Al-Dafiri s-a mutat în Regatul Unit când avea 6 ani, în 1994, împreună cu sora lui mai mică, Asma. Părinții lui Mohamed, Jasem și Ganaya Emouazi, erau persoane apatride, fugind de sărăcie și opresiune în Kuwait, o țară care încă resimțea șocul invaziei irakiene din 1991 și al războiului din Golf condus de coaliție. Ajunși în vestul Londrei, familia a fost mutată de mai multe ori în locuințe sociale în anii următori, stabilindu-se în cele din urmă în Queen's Park, în districtul londonez Brent. Cândva, în 1996, Jasem a deschis o firmă de taxiuri, iar familia a primit încă 4 copii, Shema, Omar, Azra și Hana. Mohamed a urmat o școală primară locală a Bisericii Anglicane, unde părea să se adapteze bine la șocul cultural al societății britanice, iar colegii de clasă și-l amintesc ca fiind un fan al muzicii S-Club. 7. Citat despre fotbal și religie. Juca fotbal în fiecare pauză de prânz și la clubul de fotbal de după școală. Prin fotbal a învățat diferite cuvinte și expresii. Ca toți băieții, și el voia mereu să fie atacantul. Nu era prea bun la școală, era în jumătatea inferioară a clasei, dar era unul dintre băieții sportivi, era popular. Sfârșit de citat. Muazi se bucura să vorbească despre credința lui, mai ales la școală, unde era singurul musulman din clasă. Înainte de atacurile teroriste de la 11 septembrie Orientul Mijlociu, culturile și credința sa nu erau foarte prezente în societatea britanică largă, în special în educație. Un alt coleg de clasă din școala primară își amintește, citez: Mohamed s-a ridicat în picioare în timpul unei ore de educație religioasă ca să vorbească despre islam când avea 8 sau 9 ani și a scris în arabă pe tablă ca să ne arate cum arată și cum se citește în cealaltă direcție. Ne-a arătat un text religios și ne-a vorbit despre ce înseamnă credința lui. Engleza lui nu era prea bună pe parcursul școlii primare. La început putea spune doar câteva cuvinte, cum ar fi numele lui și de unde era. Sfârșit de citat. Supranumit Micul Mo din cauza staturii sale mici, a continuat studiile la școala secundară Quentin Kiniston din nordul Londrei, care la acea vreme era considerat o academie de excepție. Totuși, aici, Muazi a început să sufere din cauza hărțuirii,
discriminării și izolării. Unii foști colegi de clasă susțin că la doar 2 ani după ce a început la Quentin, Kiniston, la doar 13 ani, Mohamed s-a alăturat unei bande. Ceva total necaracteristic pentru, citez, băiatul extrem de timid și nervos care n-ar fi zis nici pâs. Închei citatul. Și în scurt timp și-a supărat părinții musulmani prin faptul că se îmbrăca precum cei populari, purtând blugi purtați foarte jos, șepci de baseball și hanorace. Și mai târziu, fumând droguri, bând alcool și manifestându-se violent față de alți băieți. Totuși, alți elevi descriu o imagine cu totul diferită, cea a unui adolescent. Citez. Atât de timid încât abia vorbea cu cineva. Fetele îl considerau ciudat și încercau să stea departe de el. Mergea târșit, cu capul plecat și umerii aduși, nu avea încredere în sine și avea o atitudine foarte nesigură. În loc să pară cool, a ajuns ținta glumelor tuturor. Citat. Personalul didactic, pe de altă parte, chiar dacă în general este rupt de experiența studenților, l-au lăudat pe Muazi, amintindu-și, citez, un băiat minunat. Minunat. Un tânăr muncitor ambițios care a ajuns la universitatea la care și-a dorit să meargă, nu pot sublinia destul. Nu a fost un motiv serios de îngrijorare pentru noi. Sfârșit de citat. Deși admit că a participat la ședințe de gestionare a furiei în perioada cât a fost la Kinistan, poate o prevestire subtilă a ororilor care aveau să fie dezlănțuite mai târziu. În cazuri ca acesta, de multe ori se dovedește că persoana în cauză a crescut într-un mediu violent, opresiv sau altfel crud și că aici s-a format ura lui. Totuși, toți cei care l-au cunoscut personal pe Muazi și familia lui susțin că acest lucru nu putea fi mai departe de adevăr. Prietenii de familie care au vorbit cu presa au descris o familie minunată care era, citez, absolut uimitoare. Tatălui Mohamed este unul dintre cei mai binevoitori oameni din lume, iar mama lui este foarte drăguță cu Mohamed, au spus ei. Citez. Era foarte grijuliu. Sărea imediat în apărarea celor apropiați dacă credea că au fost răniți. Sfârșit citat. Cum a ajuns atunci micul Mo, aparent grijuliu și extrem de timid, să se radicalizeze până la a comite acte de o asemenea barbarie? Statul islamic din Irak și Siria, sau ISIS, cunoscut și ca ISIL, Statul islamic din Irak și Levantul, sau prin acronimul său arab, Daesh, a apărut din consecințele volatile ale invaziei Irakului din 2003 de către coaliția condusă de SUA, care a destabilizat și mai mult un Orient Mijlociu deja turbulent. Înrădăcinat într-o interpretare jihadistă salafistă radicală a islamului sunit, a susținut o aplicare literalistă și puritană a legii Sharia, jihad violent împotriva necredincioșilor și apostaților, instaurarea unui califat islamic global și accentul pe narațiuni apocaliptice, în special credința într-o bătălie finală iminentă între islam și Occident, pe care o prezenta ca fiind iminentă, rânduită de divinitate și responsabilitatea tuturor adepților de a o purta. Până în momentul în care interesul lui Muazi pentru extremism și violență a început să crească. Cu puțin mai puțin de 10 ani mai târziu, aceștia evoluaseră într-unul dintre cele mai violente și bine organizate grupuri jihadiste din lume. Urmărindu-și originile până la Jamaat al-Tawhid wal Jihad, fondată în 1999 de militantul iordanian Abu Mossad al-Zakawi, ISIS s-a concentrat inițial pe răsturnarea guvernului local, înainte de a jura credința lui Osama Bin Laden în 2004, fuzionând pentru a deveni Al-Qaeda în Irak, sau AQI, la apogeul războiului din Irak. AQI a câștigat notorietate pentru tacticile sale brutale, inclusiv utilizarea atentatelor sinucigașe și a crimelor sectare. Ultimele dintre acestea vizau să inflameze tensiunile dintre musulmanii suniți și șiiți. În ciuda intensificării operațiunilor coaliției și a morții emirului lor al-Zakawi, AQI s-a reinventat în 2006 ca Statul Islamic din Irak, sau ISI.
Organizația a menținut o insurgență de nivel redus spre sfârșitul anilor 2000, profitând de instabilitatea politică și de represiunea răspândită sub conducerea prim-ministrului irakian Nour al-Maliki. Înainte de izbucnirea primăverii arabe în 2010 și de războiul civil sirian care a urmat, evenimente ce le-au oferit ocazia să se extindă, în 2013, sub conducerea lui Abu Bakr al-Baghdadi, un fost universitar cu doctorat în studii islamice, ISI a declarat din nou o fuziune, de data aceasta cu gruparea jihadistă siriană Jabhat al-Nusra, devenind statul islamic din Irak. Și al-Sham, cunoscut și sub numele de ISIS, însă disputele interne și ciocnirile de ideologie au făcut ca ISIS să se desprindă complet atât de Al-Qaeda cât și de al-Nusra, urmărindu-și propria viziune asupra unui califat islamic. Siria a permis ISIS să câștige teritoriu, resurse și recruți internaționali sau jihadiști, deoarece grupul își expunea public brutalitatea extremă alături de recrutarea teroristă finanțată. Videoclipurile au fost distribuite la nivel global prin internet, iar pe măsură ce au cucerit zone cheie din nordul țării precum Raqqa, și-au stabilit acolo controlul administrativ. În paralel, au lansat o revenire în Irak, în special în zonele majoritar sunite, unde nemulțumirile față de guvernul irakian dominat de șiiți creșteau rapid. Înainte de notorietatea sa globală, de la decapitări televizate, avertismente despre atacuri iminente și amenințări cu râuri de sânge care vor curge în Occident, ISIS comisese deja numeroase acte odioase de teroare în Irak. Au orchestrat atentate în masă împotriva pelerinilor șiiți, piețelor și clădirilor guvernamentale, precum și atacuri de mare amploare, cum ar fi atentatele din Bagdad din august 2009, care au ucis peste 150 de civili și au rănit aproximativ 560 de persoane. În timp ce se aflau în zona de război din Siria, ISIS a pus în aplicare execuții în masă, decapitări publice și strămutarea forțată a comunităților minoritare, inclusiv creștini și alaviți. Aici au început să folosească rețelele sociale pentru a mediatiza violența și pentru a recruta membri din străinătate, ceea ce a marcat apariția unei noi ere de globalizare în propaganda jihadistă. A absolvit Universitatea Westminster în 2006 cu o diplomă în sisteme informatice și managementul afacerilor. Muazi s-a apropiat de radicalii cu aceleași convingeri din vestul Londrei. Cel mai important fiind predicatorul extremist islamist Hani Mohamed Yusuf al-Sibai, un exilat egiptean care anterior își exprimase sprijinul pentru atacurile teroriste de la 11 septembrie. Sibai era deja cunoscut de serviciile de informații britanice și americane pentru, citez, instruirea și furnizarea de sprijin material pentru Al-Qaeda, încurajarea jihadiștilor britanici să călătorească în Afganistan, precum și conspirația pentru comiterea de acte teroriste. Sfârșit citat. Un fost membru al mujahedinilor în timpul luptei împotriva invaziei sovietice din Afganistan, autoproclamatul șeic a ajuns în Regatul Unit în 1994, unde ideologia sa veninoasă a mocnit în rândul radicalilor clandestini din Londra timp de un deceniu, recrutând cel puțin 20 de tineri pentru jihad. Încurajat de al-Sibai, în august 2009, Muazi a călătorit în Tanzania, Africa de Est, împreună cu alți doi extremiști. Se crede că a fost o încercare de a se antrena cu sau de a se alătura grupării militante Al-Shabaab, afiliată Al-Qaeda. Din fericire, celor trei li s-a refuzat intrarea și s-au întors în Marea Britanie, unde au fost interogați. Și potrivit unor surse, au fost supuși unei tentative de recrutare de către MI5, Agenția Britanică de Contrainformații și Securitate Internă. După acest episod, Muazi și alți jihadiști potențiali din vestul Londrei au fost monitorizați în mod regulat de MI5. Dar o lună mai târziu, el s-a întors în Kuwaitul natal sub pretextul că vrea să se stabilească acolo, găsindu-și un loc de muncă la o companie IT. Cei de acolo l-au lăudat, citez, cel mai bun angajat pe care l-am avut vreodată. Era foarte bun cu oamenii, calm și decent. Sfârșit citat. S-a întors în Marea Britanie în mai 2010 pentru o scurtă vacanță, înainte de a-și vizita din nou familia în iulie.
La încercarea sa de a se întoarce în cuvăit, potrivit prietenilor, de data aceasta pentru a se căsători cu o femeie cuveitiană, a fost reținut și i s-a refuzat îmbarcarea pe aeroportul Heathrow din cauza unei presupuse vize expirate. Deși se presupune în mare parte că aceasta a fost de fapt o stratagemă a serviciilor de informații pentru combaterea terorismului, între decembrie 2010 și august 2013 este dificil de urmărit acțiunile lui Muazi, deși cei care îl cunoșteau spun că era conștient că era supravegheat de MI5, susținând că era persecutat și hărțuit de persoane sub acoperire. Într-un astfel de incident, credea că își vânduse laptopul chiar unui astfel de agent sub acoperire. Vorbind cu KG prin e-mail, o organizație pentru drepturile omului controversată și considerată prea indulgentă, Mohamed a susținut, citez, "Când vând ceva pe internet, întotdeauna scriu doar numele meu de familie în anunț. M-am dus să mă întâlnesc cu acea persoană ca să poată vedea laptopul, iar dacă era mulțumit, atunci îl cumpăra." Acea persoană, spre surprinderea mea, nici măcar nu s-a obosit să verifice dacă laptopul funcționează sau nu. Când cumperi ceva de la cineva pe care nu l-ai mai întâlnit niciodată, cel mai probabil vei testa oricum produsul. În câteva secunde i-am dat laptopul crezând că o să-l testeze, iar el mi-a dat banii pe loc. Ne-am strâns mâna și mi-a spus: "A fost o plăcere să fac afaceri cu tine, Mohamed." Niciodată nu i-am spus acestei persoane prenumele meu. Niciodată nu-mi dau prenumele. Era imposibil pentru el să știe prenumele meu. Sfârșit de citat. Deși nu a fost niciodată confirmat dacă aceasta a fost într-adevăr o operațiune, MI5 Muazi s-a plâns mai târziu la Cage că presupusa hărțuire era prea mult. Chiar și să mă gândesc la sinucidere. Citat. "Uneori simt că sunt un mort viu, nu de teamă că m-ar putea ucide, ci mai degrabă de teamă că într-o zi o să iau cât mai multe pastile ca să pot dormi pentru totdeauna. Vreau doar să scap de acești oameni." Sfârșit de citat. Este probabil ca MI5 să fie emis un ordin de control asupra lui Muazi, un mecanism legal introdus în Marea Britanie prin legea privind prevenirea terorismului din 2005, instituit de către ministrul de interne, și care permite serviciilor de informații să impună restricții persoanelor suspectate de implicare în activități legate de terorism, chiar și atunci când nu există suficiente dovezi pentru a le urmări penal în instanță. Exemple de astfel de măsuri includ adesea interdicții de circulație pe timpul nopții, ordine de prevenire și monitorizare electronică sau restricții mai discrete privind comunicarea, deplasarea și călătoriile, precum și limitări legate de angajare și asocierea cu alte persoane vizate. Cu toate acestea, Muazi a reușit să-și schimbe legal numele printr-un deed poll în Mohamed Alayan și a fugit din țară. Chiar sub nasul MI5 a călătorit în Turcia la un moment dat după ianuarie 2012, înainte să treacă în Siria prin granița de sud a Turciei. Acest lucru a fost cel mai probabil asistat sau facilitat de contacte din rețeaua extremistă islamistă din Londra. Contactându-și familia și prietenii apropiați, le-a spus că s-a alăturat unei organizații umanitare care desfășura activități de ajutor în Turcia. Totuși, adevărul îngrozitor era cu totul altul. Ciudat, The Beatles era porecla dată de ostaticii occidentali care au fost capturați de ISIS în timpul domniei lor de teroare din Siria. Aceasta era pentru a distinge 4 militanți britanici ai statului islamic care făceau parte dintr-o celulă teroristă. Grupul a fost implicat în detenția, tortura și execuția unor civili nevinovați, printre care se aflau jurnaliști și lucrători umanitari. Neoficial, au fost porecliți după membrii reali ai trupei britanice din anii 1960, John, Paul, George și Ringo, însă, în realitate, aceștia erau următorii. Alexander, Ayman Coty sau George era un cetățean britanic de 31 de ani din Westminster, Londra. Anterior, el a vândut droguri și a comis furturi mărunte în orașul său natal înainte de a fi radicalizat. Capturat de forțele democratice siriene conduse de curzi, sau FDS, în 2018, Coty a fost extradat în Statele Unite în 2020, iar în 2022 a pledat vinovat la multiple capete de acuzare, inclusiv luare de ostatici și conspirație la omor, și a fost condamnat la închisoare pe viață într-un penitenciar de maximă securitate, unde se află și astăzi. În continuare,
Deși există ceva confuzie în privința poreclelor, Ringo se crede că a fost un cetățean britanic în vârstă de 26 de ani, El Shafi El Shei, un emigrant sudanez care s-a mutat din Londra în Siria la un moment dat după 2010, împreună cu soția sa, o cetățeancă canadiană de origine etiopiană. A fost capturat alături de Coti pe 24 ianuarie 2018. În timp ce erau deghizați ca refugiați civili, Elșe a fost condamnat în mod similar la 8 sentințe pe viață, fără posibilitatea eliberării condiționate. Al treilea jihadist, cunoscut ca Paul, era de asemenea cetățean britanic și, la fel ca și Coti, avea condamnări anterioare în vestul Londrei pentru infracțiuni legate de droguri și arme de foc. Ain Leslie Davis, în vârstă de 31 de ani, a ajuns în Siria în iulie 2013 și, deși a avut un rol minor în celulă, a fost arestat de autoritățile turce în 2015 sub acuzații de terorism, înainte de a fi deportat în Marea Britanie în august 2022, iar în 2023 a fost condamnat la 8 ani de închisoare. Dintre cei 23 de ostatici occidentali, cei care au avut norocul să supraviețuiască captivității în mâinile celulei, au povestit despre acte îngrozitoare de cruzime, tortură și sadism comise de jihadiști, catalogându-i drept cei mai răi dintre răpitorii ISIS din cauza brutalităților excesive. Jihadiștii, citez, se lăudau deschis că au făcut atât de mulți bani încât s-ar putea retrage în Kuwait sau Qatar. Ori de câte ori apăreau Beatles, urma o bătaie sau o tortură fizică. Sfârșit citat. Aceste pedepse erau de obicei aplicate sub forma unor agresiuni prelungite, electroșocuri cu tasere, simulări de înnec, waterboarding, execuții simulate și, în mod revoltător, chiar o crucificare simulată a unui ostatic american închis în celule mici și murdare undeva în vestul orașului Raqqa, Siria. La un moment dat, abuzurile și violența lipsite de milă a Beatlesilor au fost atât de sălbatice, încât comandanții ISIS i-au retras complet pe cei 4 jihadiști din serviciul de pază. În perioada de vârf a brutalității statului islamic, acești 4 jihadiști britanici au apărut într-o serie de videoclipuri care prezentau decapitările unor ostatici occidentali pe care îi dețineau, filmate și distribuite de ISIS în scopuri de propagandă. Aceste videoclipuri au atras condamnarea internațională și au evidențiat situația dificilă a unor cetățeni străini nevinovați care fuseseră răpiți în timp ce lucrau în domeniul umanitar, în jurnalism sau ca angajați contractuali, atât în Siria cât și în Irak. Din nou, aceste videoclipuri cu decapitări realizate de ISIS sunt extrem de tulburătoare. Vă rugăm să nu încercați să le vizionați online. Vă mulțumesc! James Foley, un jurnalist american în vârstă de 40 de ani, a cărui viață și activitate au întruchipat angajamentul față de adevăr, în unele dintre cele mai periculoase regiuni ale lumii, a fost prima victimă cunoscută a jihadiștilor. John, născut pe 18 octombrie 1973 în Illinois, SUA. Pentru Diane și John Foley, James era cel mai mare dintre cei 5 copii, crescut într-o familie profund religioasă și orientată spre comunitate, valori care aveau să influențeze puternic activitatea umanitară a lui Foley mai târziu. Înainte să intre în jurnalism, Foley a lucrat ca profesor pentru Teach for America și a predat citirea și scrierea în închisori. Din nou, o experiență care i-a alimentat empatia față de cei marginalizați. Iar până în 2012 era deja un corespondent de război experimentat care relatase anterior din Irak, Afganistan și Libia. Înainte de răpirea sa, fusese deja închis de forțele pro-Gaddafi în Libia timp de 44 de zile chinuitoare. Dar în timp ce lucra pentru publicația americană Global Post și agenția franceză de știri France Press, a fost răpit în nordul Siriei pe 22 noiembrie 2012, alături de jurnalistul britanic John Kentley. Ținut captiv de ISIS timp de aproape 2 ani, colegii de detenție l-au descris ulterior pe Foley ca fiind o sursă de putere și alinare, adesea încercând să ridice moralul prizonierilor prin rugăciune și conversație, în ciuda faptului că era adesea ținta principală a cruzimii din celulă din cauza naționalității sale. În această perioadă,
ISIS a cerut familiei lui Foley, publicației Global Post și guvernului condus de Barack Obama suma de 132 de milioane de dolari pentru eliberarea sa, o răscumpărare exorbitantă, fără nicio șansă reală de a fi plătită. Tragic, pe 19 august 2014, ISIS a publicat online un videoclip intitulat Un mesaj pentru America, în care este surprinsă decapitarea lui James Foley de către Mohamed Moazi, care era îmbrăcat în negru și mânuia un cuțit, amenințând că va ucide alți ostatici dacă SUA nu încetează atacurile aeriene în Irak. A doua victimă, Stephen Sotloff, era un jurnalist americano-israelian în vârstă de 31 de ani, care a colaborat ca freelancer pentru publicații importante precum Time și Foreign Policy și era respectat pentru perspectiva sa și pentru înțelegerea nuanțată a politicii din Orientul Mijlociu. Sotloff a intrat în Siria în 2013 după o călătorie în Israel, dar a fost capturat în Alep pe 4 august. Se crede că a fost vorba de o trădare din interior, din partea celor responsabili să-l introducă în țară. Originea evreiască a lui Sotloff și cetățenia sa israeliană au fost ținute secrete în timpul captivității sale din cauza temerilor că acest lucru l-ar pune și mai mult în pericol. La puțin peste un an mai târziu, pe 2 septembrie 2014, Moazi a apărut din nou în fața camerei în videoclip. Un al doilea mesaj către America în care, înainte de a-l decapita pe Stephen Sotloff, a proclamat, citez, politica externă arogantă față de statul islamic. Insistența lui, adică a lui Obama, de a continua bombardamentele în Amerli, Zama și la barajul Mosul. Tu, Obama, prin acțiunile tale, ai ucis din nou încă un cetățean american. Așa cum rachetele tale continuă să lovească poporul nostru, tot așa cuțitul nostru va continua să lovească gâturile oamenilor tăi. Sfârșitul citatului. Doi cetățeni britanici au devenit următoarele victime oribile ale lui Moazi. David Haynes, în vârstă de 44 de ani, și Alan Henning, în vârstă de 47 de ani, ambii lucrători umanitari care livrau provizii medicale și alimente civililor sirieni asediați. David Haynes a fost răpit lângă granița cu Turcia în martie 2013, urmat de răpirea lui Alan Henning în decembrie la Alep. Tata a doi copii, David Haynes, a servit anterior în forțele aeriene regale înainte de a începe activitatea umanitară în 1999. A lucrat pentru mai multe organizații umanitare care au ajutat persoane strămutate în Iugoslavia, Africa Centrală, Libia, Sudanul de Sud și Siria, colaborând cu grupuri precum ACTID și Non-Violent Peace Force. Profund impresionat de criza refugiaților sirieni, Henning, fost șofer de taxi din Salford și tata a doi copii, s-a alăturat unei organizații de ajutor umanitar ca șofer de ambulanță de urgență. Când pe 26 decembrie convoiul lor a fost prins într-o ambuscadă de luptători ISIS, aceștia au publicat videoclipul execuției lui Haynes pe 13 septembrie 2014. La fel ca Foley și Sotloff, a fost forțat să recite un discurs de propagandă ISIS scris dinainte. Înainte ca Moazi, din nou îmbrăcat din cap până în picioare în negru, să proclame, citez, dacă tu, David Cameron, insiști să lupți împotriva statului islamic, atunci tu, la fel ca stăpânul tău Obama, vei avea sângele poporului tău pe mâini. Sfârșit de citat. Un videoclip cu uciderea îngrozitoare a lui Henning a apărut online pe 3 octombrie 2014. Ultima victimă a lui Moazi, lucrătorul umanitar american în vârstă de 26 de ani, Peter Kassig, a fost fondatorul organizației Special Emergency Response and Assistance, sau SERA, o agenție non-guvernamentală care livra alimente, îmbrăcăminte, materiale medicale și ajutor în taberele din Liban și Siria. Capturat de ISIS pe 1 octombrie 2013, Kassig s-a convertit la islam în timpul captivității, alături de John Kentley și ostaticul francez Nicolas, care a avut norocul să supraviețuiască, adoptând numele Abdul Rahman Kassig. Părinții lui au subliniat că această convertire religioasă nu a fost forțată și că el se gândea la acest lucru de ceva vreme înainte. ISIS a lansat ultimul videoclip pe 16 noiembrie 2014, numărul victimelor din mâinile lui Moazi ajungând acum la 5.
Identificarea lui Jihadi John, așa cum presa îl numea acum pe Muazi, a fost o provocare majoră pentru toate agențiile de contraterorism și informații implicate. Printre acestea se numărau MI5, MI6, GCHQ și Scotland Yard din Marea Britanie, precum și FBI, CIA și NSA din Statele Unite. Deși fața era acoperită și doar ochii îi erau vizibili, accentul britanic al lui Muazi a fost punctul de plecare evident. Acestea fiind corelate cu date generale obținute din videoclipurile execuțiilor, inclusiv înălțimea, fizicul și orice indicii geografice oferite de peisaj. În videoclipuri, Muazi este prezentat purtând un toc de umăr din piele cu un pistol poziționat sub axila stângă, ceea ce indică de obicei că este dreptaci. Totuși, în toate secvențele, el poate fi văzut mânuind cuțitul cu mâna stângă, un detaliu care i-a intrigat pe analiști. Folosind tehnici de investigație meticuloase, agențiile de informații au adunat informații importante în căutarea criminalului greu de prins. Aceasta include următoarele. Informațiile obținute din surse umane, sau HAMINT, reprezintă colectarea de informații din surse umane. Colectarea se poate face în mod deschis atunci când agențiile intervievează martori sau suspecți, sau poate fi realizată prin mijloace clandestine sau acoperite, adică prin spionaj. Informațiile obținute din semnale, sau SIGINT, se referă la transmisiuni electronice care pot fi colectate de nave, avioane, stații terestre sau sateliți, adesea prin interceptarea comunicațiilor dintre două părți. Informațiile obținute din imagini, sau FOTINT, sunt produse printr-o integrare a imaginilor, informațiilor din imagini și informațiilor geospațiale, adesea colectate de sateliți de înaltă tehnologie și analizate pentru valoarea lor topografică, strategică sau tactică, iar informațiile din surse deschise, sau OSINT, se referă la o gamă largă de informații și surse care sunt în general disponibile publicului, inclusiv informații obținute din mass media, ziare, radio, televiziune, lucrări profesionale și academice, conferințe, asociații profesionale și alte date publice, rapoarte guvernamentale, date demografice, audieri, discursuri, etc. Toate agențiile implicate s-ar fi bazat pe cel puțin una, dacă nu pe toate aceste forme de informații, cum ar fi analizarea decorului deșertic al execuției, analizarea videoclipurilor pentru date topografice, folosind software de recunoaștere vocală împreună cu apeluri telefonice sau radio interceptate, bazându-se pe datele recensământului guvernamental sau pe date biometrice, și culegerea directă de informații la fața locului în Siria de la agenți, informatori sau operativi ai agențiilor. Pe 26 februarie 2015, Suad Mekhened și Adam Goldman, ambii jurnaliști de investigație la The Washington Post, l-au identificat public pe Jihadi John ca fiind Mohamed Muazi. Totuși, identitatea lui era deja cunoscută de guvernul britanic încă din septembrie anul precedent, înainte ca Henning sau Kasig să fi fost chiar uciși. Tatălui Muazi, Jassim, a negat inițial implicarea fiului său și chiar a dat vina pe guvernul britanic pentru radicalizarea acestuia din cauza supravegherii și hărțuirii repetate. Totuși, mai târziu a recunoscut că bărbatul din videoclipuri era probabil fiul său, numindu-l cu rușine, citez, un câine, un animal și un terorist. Familia s-a retras rapid din viața publică, confruntându-se cu o atenție intensă din partea presei și cu stigmat social, iar au existat relatări contradictorii despre locul unde se află familia și despre convingerile acesteia. Unii au susținut că familia s-a întors în Kuveit, unde a fost interogată și este încă monitorizată de autoritățile locale. Indiferent de situație, mâna lungă a serviciilor de informații occidentale era pe punctul să-l ajungă pe Jihadi John. Pe 12 noiembrie 2015, o dronă britanică și două drone americane, sau dronăuri, care zburau la mii de picioare deasupra orașului Raqqa, Siria, și-au lansat încărcătura de explozibili. După cum au spus ei, l-au evaporat pe Muazi și pe alți 3 luptători ISIS în timp ce ieșeau dintr-o clădire și se îndreptau spre o mașină. S-ar putea spune că din momentul în care tânărul Mohamed Muazi, cândva plin de aspirații, grijuliu și extrem de timid, a pășit pe drumul radicalizării și în cele din urmă al jihadului, în cuvintele lui, devenise un om
condamnat.